Bun găsit tuturor! În această săptămână, planetele Mercur și Marte își continuă fiecare parcursul negativ. Cu toate acestea, celelalte corpuri astrale vor avea o influență echilibrată între bine și rău. Care sunt interacțiunile pentru fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec, bugetul tău personal va înregistra o creștere neașteptată, dar de aceste câștiguri neplanificate, beneficiezi cu scopul de a ajuta pe cineva din jurul tău aflat în dificultate. Pentru acest ajutor, dacă îl vei acorda, destinul te va recompensa cândva în viitor prin conjuncturi norocoase. Chiar și așa o problemă pasageră de sănătate îți va îngreuna activitatea profesională pentru câteva zile. Taur, problemele pe care le ai acasă în căminul familial sau chiar cele ale unui membru al familiei se vor rezolva cu ajutorul unor persoane care te simpatizează și cărora ai reușit mai de mult să le câștigi încrederea prin faptele tale bune. Cu toate acestea, bugetul tău va fi oarecum afectat de cheltuielile necesare rezolvării problemelor anterior menționate, dar echilibrul financiar va reveni în scurt timp. Gemeni, vei înregistra un salt în plan profesional, iar motivația acestui progres este reprezentată de partenerul de viață și de copiii tăi. Rezultate bune în muncă vei obține dacă te vei baza pe inspirație și instinct. În schimb, distracțiile vor fi sortite eșecului, în special pentru cei singuri care nu au o relație stabilă, iar pentru cei care au, din cauza că partenerul nu poate participa la asemenea evenimente. Rac. Relația de cuplu va merge foarte bine dacă vei comunica prin toate mijloacele disponibile cu tovarășul de viață în momentele în care nu puteți fi împreună. În același timp, dacă vei fi mai atent cu starea ta fizică, partenerul va aprecia. Pe de altă parte, un act de zgârcenie materială față de cineva din jurul tău aflat în mare nevoie va declanșa plata pentru greșelile din viețile tale anterioare. Asta dacă ai o karmă rea. Leu. Câștigurile financiare obținute din munca ta vor înregistra o creștere, totul datorită unor persoane care te apreciază și sunt dispuse să te susțină. Cu toate acestea, vei fi tentat să faci rău cuiva din jurul tău care refuză oarecum justificat să te ajute în plan material, dar pentru această răzbunare, destinul îți va aduce cândva în viitor conjuncturi de viață mai greu de suportat. Fecioară, este o perioadă favorabilă pentru a te ocupa de lucruri care te pasionează și îți fac plăcere. Este vorba de artă, sport, colecții sau deplasări turistice. În cadrul unor ieșiri la distracție poți fi solitar sau te poți simți bine în compania colegilor de la locul tău de muncă. În altă ordine de idei, o sumă de bani provenind din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane nu va mai ajunge la tine. Balanță. Este posibilă o creștere a aprecierii de care te bucuri din partea celor din jurul tău și totul se datorează progresului din cadrul căminului familial sau al succesului obținut într-un anumit sector de viață de un membru al familiei tale. Cu toate acestea, lipsa de concentrare în cadrul activității de la locul tău de muncă îți va aduce o nereușită în fața unei ascensiuni profesionale. Scorpion. Deși ai bani de încasat de la cineva din jurul tău, persoana respectivă îți va solicita o amânare, justificată de alte chestiuni dificile prin care trece. Dacă vei face un mare bine și vei păsui persoana respectivă de achitarea datoriei, vei declanșa răsplata pentru faptele tale bune din viețile anterioare și vei trece astfel prin conjuncturi favorabile. Totuși, poți avea unele momente nu prea bune acasă din cauza unui membru al familiei. Săgetător. La capitolul finanțelor vei sta foarte bine. Sursa principală va fi reprezentată de câștigurile realizate prin forțele tale proprii, dar mai este posibil să-ți intre în portofoliu o sumă sau un obiect de valoare provenind de la un membru al familiei. Totuși vei întâmpina obstacole în obținerea unor documente medicale, rețete sau trimiteri, sau vei primi un diagnostic greșit care nu te va ajuta în rezolvarea unei probleme de sănătate. Capricorn, vei primi mai multe vești bune legate de activitatea ta profesională de la locul tău de muncă. Sau vei afla lucruri pozitive despre o realizare personală pe care o vei avea în viitorul apropiat. Dincolo de asta, un eșec înregistrat de tine sau de partenerul de viață va duce la răcirea temporară a relației de cuplu. Vărsător, vei înregistra un succes remarcabil într-un domeniu important pentru tine. Această realizare va fi posibilă cu multă comunicare și nenumărate drumuri scurte și va trebui să te bazezi pe intuiție și instinct. În altă ordine de idei, dacă ai anumite lecții de destine restante din viețile tale anterioare, acest lucru îi va face pe cei din jurul tău să te evite fără motiv. Pești. Problemele de sănătate care te-au supărat în ultima perioadă se vor rezolva prin contribuția partenerului de cuplu sau vei fi alimentat cu energie pozitivă de un succes pe care îl vei înregistra într-un alt domeniu.
Pe de altă parte, dacă vei pleca într-o deplasare turistică, vei primi numai vești proaste, care îți vor strica distracția mai mult sau mai puțin. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui, pentru că totul se întoarce, și binele, dar și răul.